Acest videoclip prezintă cum să configurați opțiunea AP Mesh în Ruigi Cloud. Conectare. Vizitați site-ul web oficial al Ruigi Cloud. Pe site-ul web afișat, introduceți numele de utilizator și parola, apoi conectați-vă făcând click pe login. Intrați în interfața de configurare API Mesh. Pe pagina Home, faceți click pe numele unui proiect. Pe pagina afișată, alegeți Configuration, Device Config, Wireless, AP Mesh. Funcția AP Mesh este acceptată doar de dispozitivele RE, care rulează ediția P11 pe 86 sau mai recentă. ARG PIMO 200F, ARG RAP 20200F și ARG EAP 602 nu acceptă funcția AP Mesh 3. Zonele deservite de punctul de acces principal, AP, și de AP-ul Mesh trebuie să se suprapună, iar parametrul RSSI trebuie să aibă valoarea mai mare de 70 dBm4. Dispozitivul AP Mesh trebuie să fie resetat la setările din fabrică și să aibă activată opțiunea SON. Opțiunea SON este activată implicit. Configurarea AP Mesh. Asigurați-vă că aveți comutatorul Mesh Networking în poziția activat. Dacă este dezactivat, treceți-l în poziția activat. Faceți click pe Scan to Add Devices pentru a căuta dispozitivele AP disponibile. Selectați dispozitivele dorite din rezultatul scanării. Faceți click pe Pair și așteptați finalizarea procesului de asociere. Vizualizarea informațiilor despre dispozitivele Mesh. Faceți click pe simbolul de lângă numele dispozitivului pentru a confirma dacă asocierea s-a făcut cu succes. Apoi faceți click pe Done. Faceți click pe opțiunea AP Name din coloana AP Name pentru a o modifica. Faceți click pe Detail din coloana Operation pentru a vedea detaliile dispozitivului. Vizualizați informații detaliate despre dispozitivele Mesh. Faceți click pe eWeb pentru a accesa interfața eWeb a dispozitivului. Butonul SSH din lista verticală More este folosit pentru a crea conexiuni tip tunel între dispozitivele RE pentru a permite dezvoltatorilor să depaneze problemele. Din lista verticală More, selectați Web CLI. Apoi alegeți General, Connectivity, Running Status, Client sau VLAN pentru a vedea detaliile corespondente. Faceți click pe More, apoi faceți click pe Tunnel. Pe pagina afișată puteți crea conexiuni tip și tunel și puteți vizualiza lista cu conexiunile tunel locale și globale. Faceți click pe More, apoi faceți click pe Ping. Puteți efectua un test Ping pe pagina afișată. Faceți click pe More pentru a vizualiza informații mai detaliate despre dispozitiv. Sunt 3 file pe Monitoring Page: Overview, Log History și Wireless Experience. Notă: filele afișate pot fi diferite în funcție de dispozitiv. Accesați opțiunea Configuration. Notă: opțiunile de configurare disponibile pot fi diferite în funcție de dispozitiv. Puteți configura setările VLAN, inclusiv configurarea interfeței AP, configurarea porturilor VLAN, adăugarea de rețele VLAN și vizualizarea listei cu rețele VLAN. Faceți click pe opțiunea RF Power pentru a configura setările radio ale dispozitivului. Apoi, salvați modificările făcând click pe Save după ce ați terminat de configurat. Pentru a urmări acest subiect, lăsați un comentariu la videoclipul nostru sau trimiteți-ne un e-mail. Ne vedem în următorul videoclip.